La câteva luni de la începerea lucrărilor de reparare și consolidare a vechii catedrale a Episcopiei Romano-Catolice, în incinta sălașului de cult a fost descoperită o adevărată comoară arheologică. Pentru a consolida catedrala era nevoie de degravare arheologică. În acest sens au făcut aici săpături arheologice. Se presupune că sub catedrală ar fi ruinele unei biserici cel puțin la fel de vechi. În opinia arheologilor, în zona catedralei s-ar afla cel mai vechi nucleu al orașului Iași. Se așteaptă să se descopere fundațiile vechii catedrale, despre care ne vorbesc documentele, că ar fi de la sfârșitul secolului XIV, începutul secolului XV, iar arheologii opinează că aici ar fi cel mai vechi loc din Iași, care a fost locuit, în spațiul căruia au existat mai multe biserici, s-au succedat rând pe rând. În anii 90, arheologul Stella Cheptea a descoperit în curtea catedralei mai multe morminte de sfârșit de secol XIV. Pe lungul istoriei, pe locul catedralei actuale din Iași sau în apropiere, au fost construite mai multe biserici din lemn sau din piatră. Acesta este un șantier în continuare, chiar dacă ne despart decenii de la prima cercetare până acum, dar importanța la prima cercetare, ne-am dat seama de ce Biserica Catolică este în acest sit, aproape de Curtea Domnească. Ne-am dat seama de câteva faze de construcție ale bisericii vechi, așa, dar și vechimea sitului. Săpăturile din ianuarie 2017, efectuate în interiorul catedralei, au scos la iveală absida bisericii din 1789, care se află la treptele actualei biserici. În centrul bisericii, începând din locul unde era altarul vechi, s-a găsit o criptă zidită din cărămidă. Descoperirea criptei a născut întrebări la care încă nu s-au găsit răspunsuri clare. Această biserică este plină de surprize și sau de lucruri mai puțin palpabile la prima vedere. De ce este sacristia acestei biserici pe partea de răsărit, adică îmbracă vechea absida altarului bisericii? Asta încă a rămas o enigmă. Arheologii conduși de Stella Cheptea și Bobia Păvăloaiei au descoperit în sacristia bisericii peste 30 de schelete de persoane înmormântate la diferite adâncimi, de la 2,5 metri la 4,25. În această sacristie am descoperit o construcție ciudată care acoperea sau era străpunsă din o construcție din piatră care a fost distrusă, străpunsă de înmormântări, dar am avut și mormântări sub această construcție de piatră care a avut o formă rectangulară. Cel puțin una dintre persoanele descoperite se afla într-o poziție ghemuită, alta decât cea normală. Nu putem să-l determinăm stratigrafic, asta este metoda noastră clasică de datare, din cauza că în preajmă au fost alte morminte și chiar peste el este un alt mormânt. Nu pot să fac deocamdată nicio legătură, mai îmi trebuie un element, două, trei. Se presupune că aceste morminte datează din secolul XI sau XII și aparțin unor turanici veniți din stepă. Toate aceste lucruri arată o viață extrem de o viață deosebit de bogată în această parte a orașului și acest lucru trebuie că nu numai într-o parte a orașului, trebuie să fim conștienți că întreg orașul a fost plin de viață încă de la sfârșitul secolului al XIV-lea și asta este o dovadă. Arheologii speră ca după această descoperire istorică să facă o alta, să descopere prima necropolă din această zonă.